mare, mă! Bă, uite curvă, Soanico! Ia să mor eu, Soanico! Lasă-l, mă, tu de... Să mor, să mor! Gata, bă! Ia să mor, Soanico! Să mor, să mor! Lasă-l, mă, să-i dea o țără! Nu vezi cât e, mă? Lasă-i dea o țără la curuț! Ia, mă, două pine de spate, mă, te vom Gata, mă! Gata! Uite-ți, bă! Gata, du-te-i, bă! Dă-i drumul, mă! Du-te la Ovi! Du-te la Ovi! Ai, de cău, mă! Dă-i drumul! Eu, mă, să mă răchid drumul! Nu fugi că e mai rău! Dar ești, mă! Ești să se vadă! Bă, du-te de aici, mă, tu! Uite-i, bă, stai pantalonii, mă, te povezi, bă! Păi dar lasă-l, mă, stai pe loc, că se enervează! Să mor dacă nu le-ai! Păi dar se enervează! Lasă-l, o țără, o țără, o țără! Bă, nu te plungi, mă! Hai, de pula de aia, să mă mă pe aia, să mă! Bă, da, mă! O luptă, gata, o cafea! Să mor, uite! Ia! Prinde-te ceva! Dă-i drumul, mă! Nu, mă rup bluza, mă! Ai, de cău, eu rup bluza, mă! Vai, dar nu! Nu te-ai tirat! S-a plăcut, ha? Hai pe Ovi acum.